Jungle. Salutare, renuții mei, și bine v-am regăsit la următorul proiect marca Lumea lui Renu. Astăzi suntem aici la un podcast împreună cu Izel. Bună, Izel, mulțumesc mult de tot că ai acceptat invitația mea la podcast. Cred că și deja de ce suntem aici și despre ce vreau să vorbim. Cred că e singura prietenă de-a mea care a fost și în Erasmus și cu Work and Travel-ul. Spune-mi, te rog, niște diferențe între ele prima dată, pentru că eu, sincer, le văd doar ca niște proiecte în care te duci și te plimbi ori cu școala, ori cu munca. Atât. Păi, sincer, chiar astea sunt. Adică totul depinde, în primul rând trebuie să fii student ca să poți să le faci pe amândouă și singura diferență între ele este că în Erasmus te duci ca să înveți, adică e un schimb de un semestru între facultăți, iar la Work and Travel te duci și îți câștigi banii, la modul că te duci și muncești. Acolo nu înveți, nu nimic, doar muncești și după aia faci ce vrei cu banii pe care ai câștigat. Și trebuie să muncești toată perioada în care te duci acolo sau o perioadă de vacanță? În momentul în care te duci la agenția respectivă, că sunt foarte multe agenții de genul ăsta, nu poți să te duci tu singur de capul tău, ai mai multe perioade și limita este o viză specială, este J1 viza, specială pentru studenții care pleacă cu Work and Travel și limita este de 3 luni plus 30 de zile, adică undeva la 4 luni per total. Deci 3 luni de muncă și dacă dorești călătorești cele 30 de zile, dacă nu poți să te întorci cu toți banii acasă și cam asta e. Și tu bănuiesc că ai să călătorești. Evident, pentru că America nu e o țară sau continent, să zic, în care ajunge chiar oricine. Din câte am auzit, viza se câștigă foarte greu în zilele de azi și am ales să călătoresc pentru că cine știe când voi mai ajunge acolo și am călătorit o lună întreagă. Da. Și cu Work and Travel-ul poți să mergi doar în America sau orice altă? Sincer, asta chiar nu știu, dar marea majoritate pleacă spre America pentru că e ceva ce nu poți, adică nu poți ajunge așa bătând din palme, știi? Și de-aia foarte multă lume, foarte mulți studenți aleg America. Și ce locuri ai vizitat? Sincer, la câte au fost chiar nu mai știu. Știu că am fost și în partea de țară, cum s-ar zice, am fost în Tennessee, am stat acolo 2 săptămâni, am avut one day trip to Washington DC, am văzut Casa Albă și multe alte muzee. Am fost 2 săptămâni și în LA, în Los Angeles, am avut tot așa 2-3 zile în care am vizitat Las Vegas, am fost să vedem Marele Canyon. Evident, New York a fost la final pentru că de acolo ne luam zborul spre casă și chiar nu mai știu, dar am fost în foarte multe locuri, dar nu mai țin minte. Asta e așa, în mare. Și ai vreun loc care ți-a plăcut cel mai mult? Sincer, unde m-aș întoarce nu e un loc în care am fost să vizitez, e locul unde am muncit. Da, Long Beach Island este insula pe care am muncit, este destul de mică, ce-i drept, dar e plină de oameni foarte mărinimoși, să zic așa, și tot, fiind o insulă și fiind mică, toată lumea se știe cu toată lumea și, nu știu, parcă e altfel, adică nu e ca în orașele mari să zici că, bă, e trafic sau vezi tot felul de multe lume, e cum e la noi la Constanța, un fel de Mamaia, o chestie de genul ăsta, gen strict pentru vacanțe, pentru sezonul estival, pentru că pe timp de iarnă acolo e un loc ca și mort și de aia rămân doar locuitorii. Bun, am vorbit de travel, hai și de work puțin. Ce ai lucrat? Am fost game attendant, am lucrat într-un parc de distracții, Fantasy Island Park se numea și nici nu știu cum să descriu pentru că noi nu avem genul ăsta de parc, adică într-adevăr sunt și tiribombe sau nu știu exact, gen roată, chestii de-astea în care să te dai, dar pe lângă asta sunt și jocuri distractive și nu neapărat gen arcade. Mă refer, adică
nici nu știu cum să explic, pentru că nu avem așa ceva și încerc să explic astfel încât să înțeleagă și lumea din spatele camerelor. În curtea parcului, împreună cu caruseluri și trenulețe și ce am mai avut noi, au fost și mai multe jocuri, evident destinate copiilor, dar și adulții se bucurau la fel de mult ca și copiii în momentul în care câștigau. Jocul la care am fost, cred că cel mai mult la care am lucrat, să zic așa, a fost Balloon Bust, așa se numea. Aveam în spate un perete plin cu baloane, iar oamenii trebuia să spargă baloanele cu niște beanbags, așa se numeau, adică nu erau nici măcar ca la darts, toată lumea se aștepta să fie săgeți. Chiar pare, da. De fapt erau niște săculeți, dar baloanele se spărgeau destul de ușor pentru că în spatele lor era un ac. Trebuia doar să știi în ce loc să lovești, pentru că dacă puneai puțină presiune, imediat se spărgeau. Și evident primeai premii. La un balon spart aveai un premiu mai mic, cu cât erau mai multe, cu atât era mai mare premiu. Și foarte multe jocuri de genul ăsta aveam și cred că cel mai greu, să zic așa, era ring toss, în care erau foarte multe sticle cu o anumită mărime, gen aveau gâtul sticlei, era așa mai... Și trebuia să arunci cu inele și nu știu exact câte inele erau, dar erau foarte multe și aveam o singură sticlă care era puțin mai înaltă și era aurie. Și dacă cineva punea inelul pe acea sticlă, câștiga un premiu foarte mare și prin asta mă refer la un televizor, la un Xbox, dar îți dai seama, fiind premii atât de mari și atât de scumpe, atât de greu se și câștigă. Și dacă puneai ca și cum inelul pe o altă sticlă, de exemplu, care nu era aurie, câștigai un maimuțoi, un pluș gigantic, adică era mai mare decât tine. Și foarte multe jocuri de genul ăsta, cât să fie interactiv atât pentru copii, cât și pentru adulți, că erau foarte mulți care se bucurau de premii sau ziceau că nu, eu vreau premiul cel mare, nu vreau pe ăsta mic, adică nu se mulțumeau cu puțin și jucau până nu mai puteau. Dar îți dai seama că, și noi care știm, de fapt, tricurile acestor jocuri, ajutam oamenii ca să câștige, că noi, practic, ne bucuram de bucuria lor. Și cam asta a fost. A luat cineva premiul ăla mare, gen ai cineva sticla aia aurie? Ai văzut acolo? Da? Am avut chiar o zi în care s-au dat gen 2 persoane în aceea zi au nimerit acea sticlă aurie și unul a plecat cu un televizor și celălalt a plecat cu Xbox. Și-au vândut secretele. Acolo nu e neapărat un secret, pur și simplu e noroc. Nu ai idee de câte ori am încercat și eu, am aruncat și cu găleata, că nu e un număr anumit de inele, pur și simplu ele stau într-o găleată și tu practic îți iei găleți, ori îți iei o găleată, ori dacă nu, 3. Și cât am încercat, nici măcar pe o sticlă normală n-am reușit, apoi pe cel auriu. Da, totul ține de noroc. Cum a fost cu mediul nou? Cum te-ai adaptat la America? A fost cam greu pentru mine, pentru că eu sunt o persoană destul de introvertită. Mă acomodez mai greu și nu sunt atât de sociabilă. Dar acolo, văzând pe toată lumea fiind foarte sociabil și încercând să se bage în seamă cu tine, automat am intrat și eu în vibe-ul lor și n-am putut să stau eu în carapacea mea, cum s-ar zice. Am stat într-o casă cu încă, nici nu mai știu, 17-18 studenți. Cred că aveam o casă de 18 per total, dintre care o persoană era mama noastră, cum s-ar zice, adică era de-a lor, ca să aibă grijă de noi, regulile casei și tot felul de chestii de genul ăsta. Au fost foarte mulți albanezi cu care m-am înțeles demențial, adică și în ziua de azi, adică după aproape un an, încă vorbesc cu ei, încă țin legătura cu ei, sunt la curent cam cu tot ce fac și așa. Am avut și niște fete
din Slovacia și le-a fost super ok, doar că am avut un program diferit, adică ele se trezeau dis de dimineață, mergeau, făceau jogging sau făceau surf, adică făceau activități de genul ăsta. Eu mai mult îmi petreceam timpul liber, stând, dormind, pentru că munca e destul de grea, iar acolo nu e ca la noi să ai un weekend liber, nu, acolo e o singură zi liberă pe săptămână. Cel puțin așa a fost pentru noi, pentru că, fiind studenți... Și aia bănuiesc că era duminica. Nu, îți alegeai tu ce zi voiai și eu și cu încă 2 prieteni cu care am fost plecați cu work and travel, ne-am ales ziua de miercuri. În fiecare săptămână? Da. Ah, ok. Dacă voiam, puteam să o schimbăm, evident, doar a rămas miercuri. Mm-hmm. Și câte ore lucrați pe zi? Depinde, adică au fost momente în care am stat și peste program, au fost momente în care am ajuns și mai devreme, adică depinde de fluxul de oameni care a venit în parc, evident, cu cât erau mai multe persoane, cu atât parcul se stingea la o oră mult mai târziu, adică până strângeam noi, până mai făceam una alta, că după ce pleca lumea, noi tot rămâneam acolo. Sau am avut momente care vremea, de exemplu, nu ținea cu noi și din cauza ploilor sau furtunilor trebuia să închidem, pentru că fiind ceva outdoor, afară, nu puteam sta în ploaie și automat nu mai venea nici lumea. Totul a variat, dar să zic așa, o medie au fost undeva la vreo 10 ore. 10 ore și o singură zi liberă, chiar... Ți-am zis, e cu plus minus. Programul începea după masă, pe la vreo 4, cam așa, dar noi veneam cu o oră mai devreme ca să ne putem aranja jocurile, că la unele trebuia să umfli baloane sau să faci ordine pe acolo, să aranjezi tot ca să vină lumea. Am avut și momente când am început și mai devreme și terminam, nu știu, undeva pe la vreo 11, 12... Noaptea? Da. Deci noaptea nu prea mai rămânea timp să faci mai nimic. Da. Adică după ce se închidea parcul și pleca lumea, noi trebuia să strângem gunoaiele, totul și restul rămânea pe următoarea zi, că era destul de târziu. Wow. Da, a fost foarte interesant, adică pe lângă jocurile și tot ce am avut noi în parcul respectiv, am avut, în weekend aveam DJ, veneau și cântau, adică, puneau muzică, da. Evident, lumea dansa, se distra acolo pe muzică, adică pe ei nu interesa că, vai dragă, eu sunt în parc, nu, ei chiar dansau. Și puneau muzică gen Meneito sau, nu mai știu cum se numește dansul ăla, puișorul sau de dădeau așa din... Nu știu. Cred că știu de care. Da, Nu știu cum se numește sincer, dar știu de care e. Da, exact. Și dansau toți acolo, indiferent că aveau 30 de ani, 50 de ani, 15 ani, toți dansau acolo. Aveam și o zi specială în care aveam ca și cum un clown sau venea o tipă care avea picioroange și umbla așa prin parc. Pictor, nu știu, încerca să fie diferit în fiecare săptămână. Aveam și promoții la mâncare, pentru că aveam și mâncare, dar am observat cât am stat acolo că America este țara fried and frozen, pentru că la ei altceva nu se mănâncă. Totul este congelat și totul este prăjit. Wow. Adică legumele, fructele, într-adevăr există într-o varietate destul de mare, sunt frumoase, colorate, dar gust zero. Și destul de scumpe. Ce era mai ieftin, evident, erau cartofii prăjiți, burgerii, cam asta se mânca pe la ei. Și cum te gândești că fiind consumație mare la ăia, ar trebui să le mărească prețul? Da, exact. Fie și mai câștig oamenii. Dar dimpotrivă este chiar invers. Da, ciudat. În afară de faza cu timpul, alte provocări ai avut, să zic așa? Ce să aveai mai greu? Chiar nu știu acum să zic. Oricum, work and travel în sine a fost o provocare.
pentru că n-am știut că o să pot să rezist atât de mult, în primul rând, departe de casă, mai ales că a fost diferența enormă de fus orar. Era de 7 ore și abia reușeam să vorbesc cu ai mei. Ori îi sunam dis de dimineață când la noi era super târziu, ori era invers, sau când eram eu liberă, ei erau la muncă. Era foarte nasol și nu prea puteam să țin legătura, adică să vorbesc la telefon, dar așa, prin mesaje era, fiecare când putea, cum putea și așa. Și asta cred că a fost cel mai greu, sincer, să fiu departe de casă. Da, țin minte faza asta cu fusul orar. Nu știu dacă mai știi, ți-am dat eu mesaj odată la 5 dimineața, 5-6 dimineața era aici la noi. Bă, și eu prost, uitați-mi că ești în America, te întreb, dar ce faci trează la ora asta? Zic, bă, e 2 după amiază aici. Da, exact. A fost mai greu la început, dar după aia m-am obișnuit. Și cel mai greu a fost să mă obișnuiesc eu cu fusul orar, pentru că stăteam noaptea trează, știind că următoarea zi trebuia să merg la muncă. Și cred că a durat cam 4-5 zile să mă acomodez cu fusul orar și să nu mai zic la întoarcere, că era invers. Când am venit acasă, tot așa, vreo 4-5 zile, sau au fost chiar o zi în care n-am dormit deloc, astfel încât să mă forțez la ora la care ar trebui. În rest, nu știu, dar asta cred că a fost singurul dezavantaj, că în rest a fost tot ok, chiar mi-a plăcut și sincer chiar aș repeta experiența. Ok. Că tot ai zis de repetat, ceva sfaturi pentru cei care vor să plece sau care deja au plecat, pentru că deja a început programul de Work and Travel? Sincer, în primul rând, dacă vor să plece, de exemplu, cu prietenii de acasă, cred că ar fi cel mai bine, pentru că după ce se termină perioada de work, ar putea să călătorească cu prietenii, cu gașca, sau dacă nu, acum depinde și de personalități, am zis, eu sunt o tipă mai introvertită și nu prea mă arunc așa oriunde cu necunoscuți. Sau dacă sunt ei mai sociabili și așa, poate chiar reușesc cu colegii de muncă să plece, nu știu, o săptămână undeva în LA, în Florida, unde vor ei, în New York, habar n-am. Și răbdare. Asta e tot ce trebuie, răbdare. Pentru că trece timpul foarte greu, dar într-un fel trece și repede, pentru că ai mereu treabă și lucrezi și nu mai ai timp de altele să te gândești la una alta, dar depinde de fiecare ce și cum. Chiar nu știu ce aș putea recomanda. În primul rând să fii sociabil și să aibă răbdare și îmi pare rău de mâncare, sincer, asta îi strică foarte mult. Nu a fost posibilitatea să vă gătiți voi la casa aia sau ceva de genul ăsta? Ba da, ne-am gătit noi, îți dai seama, dar cum să gătești ceva ce n-are gust? Da, corect. Adică noi am încercat prin condimente și tot felul de chestii, hai să zici mai ducea un gust, dar nu aveai tu gustul ăla de carne, de un pui, de un ardei, un măr, nu știu, o fructă, orice. Deci zici că nu mâncai nimic, adică nici nu știu să exprim senzația aia. Adică nu avea gustul lui. Știi că are un gust, gen aveai în memoria ta că, căpșuna asta are gust de căpșună. Dar nu, acolo căpșuna nu avea gust de căpșună, nu știu, era așa, zici că era ca o apă, nu știu exact cum, da. Păi și chestia asta cu gusturile a fost doar pe insulă sau efectiv în toată America? Toată America. Ok, că m-am gândit inițial că poate vin pe insulă până pleacă toate produsele. Noi nu ne-am făcut cumpărăturile de pe insulă, noi am avut la dispoziție, dacă doream, o zi pe săptămână în care puteam să ieșim în afara insulei și să putem să mergem să facem cumpărături. Pentru că, dai seama, fiind o insulă, având 2-3 magazine, nu te gândi că erau foarte ieftine. Așa că noi mergeam și făceam cumpărături la Walmart și... Clasic. Da, exact. Și făceam cumpărături cât să ne ajungă pentru 2-3 săptămâni, adică ca să nu mergem să ne pierdem ziua liberă, că o zi avem, și să ne pierdem ziua liberă la cumpărături, că îți dai seama, dacă plecam acolo, toată ziua acolo petreceam. Evident, ne mai uitam și la haine, ne mai uitam și la una alta, la, nu știu, o farfurie, o furculiță. Este ea casă relativ dotată cu de toate.
Dar, na, chestiile astea ți să le ai doar pentru tine, gen lingurița, să fie lingurița ta, furculița ta, farfuria ta, cana ta, totul ține de igienă. Aveați un coleg de ăsta de casă, să zic așa, care nu spăla vasele sau de să le lăsa mereu în chiuvetă și... Da, chiar am avut. Și a fost o fată, n-a fost un băiat. Surprinzător. Eu de crezut. Exact. Tipa respectivă avea 2 joburi sau 3 joburi. Bine, mulți care pleacă în America pe lângă jobul inițial își iau și al doilea job ca să facă mai mulți bani, că și eu am avut 2 joburi. Așa, și tipa respectivă avea undeva la 2-3 joburi, adică se trezea la, nu știu, 5 dimineața, 6 dimineața, pleca la muncă, se întorcea, mânca puțin, iar pleca, iar, nu știu, mai lucra o oră, 2 în altă parte, iar venea și după aia trebuia să înceapă programul ei din parc, unde lucram toți. Și da, au fost momente în care erau tigăi murdare și gândește-te că erau, cred că, 2-3 tigăi, adică nici măcar alea, adică, puii mei, stăteam într-o casă destul de veche și nu era atât de bine dotată să zici că, bă, sunt 16 tigăi, că noi suntem 16, îți dai seama că era doar un aragaz. Și aveam cam câte 1-2 din fiecare și când le vedeai pe toate murdare pe aragaz sau aragazul ăla era plin de sos și chestii, îți dai seama că îți venea să-ți dai cu ceva în cap. Și am avut foarte multe certuri pe tema asta, chiar am avut destule, dar asta e, am trecut și peste asta. N-ai ce să faci, așa e când sunt mai mulți într-o casă, există și certuri. Bun. Hai să vorbim și de Erasmus. Cum a fost cu Erasmus? Din câte știu, ai fost tot dată sau de 2 ori? Odată am fost. Dată, ok. Am fost în Turcia, am ales Istanbul. Sincer, acum, regret puțin, dar într-un fel nu chiar, pentru că mi-am făcut și acolo prieteni și amintiri destul de plăcute. Singurul meu dezavantaj e că am plecat singură și aș fi preferat sincer să plec cu cineva normal și inițial vorbisem cu o tipă, dar ulterior ea a zis că se lasă de facultate, ceea ce însemna automat că nu mai pleacă nici în Erasmus, cu toate că au urmat toți pașii ca să poată să ajungă, pentru că sunt niște pași pe care îi faci. Există un interviu, formular și tot felul de hârtii clasice la noi în țară. Și am fost plecată în Istanbul, evident din cauza pandemiei, pentru că doar ce se terminase sau era o perioada asta, a fost în 2021, nici nu mai știu când am plecat, parcă în toamnă, dacă nu mă înșel. Cred că da. Căminele facultății pe care am ales-o a fost închisă exact din acest motiv și a trebuit să-mi caut eu separat ceva unde să stau, să dorm. Și am ales un cămin privat la care am plătit destul de mulți bani, pentru că Erasmus practic îți oferă o bursă pe care tu să o cheltui în țara în care ești și totul depindea de țara în care ești, adică eu fiind în Turcia automat primeam mai puțin bani, dar nu cu mult, față de cel care pleca în Germania sau în Spania sau totul depindea de țară. Și cam mai mult de jumătate din buget eu l-am dat pentru cămin. Pentru că am ales un cămin privat, era și aproape de facultate, ci drept erau și cu niște reguli mai stricte, adică n-am putut să mă bucur în totalitate de viața Erasmus, pentru că eu până la ora 10 trebuia să fiu înapoi la cămin și da, exact, asta a fost chiar nașpa. Și evident toate petrecerile, sunt seara, după ora 8, după ora 9, am mai fugit, să zic așa, am mai avut niște scăpări în care am plecat, dar n-am putut să-mi permit de fiecare dată. Și din câte am observat au fost foarte mulți nemți, deci toată lumea vorbea limba germană și eu mă simțeam așa pe din afară, adică, odată ce știu limba lor, vorbesc pe limba lor. Ce mai contează că ăla nu știe sau că ăla nu înțelege? Dacă ei se înțelegeau, e tot ce conta. Și mă simțeam oarecum în plus. Și așa mi-am făcut, să zic, o gașcă la cămin.
Eu am stat într-o cameră de 4, erau doar fete în cămin, pentru că acolo nu există cămine mixte, sunt doar băieți și doar fete. Și am stat 4 fete într-o cameră, am avut condiții bune, adică nu mă plâng, chiar dacă am dat niște bani, chiar au fost pentru ceva, știi? Am avut și mic dejun, cină, prânzul nu era inclus în preț. Și ce pot să zic, la facultate am făcut așa și așa, pentru că am făcut și online, dar și fizic. Foarte frumoasă facultatea lor, avea o grădină impecabilă, flori, fântâni, ceva ce... Cât de tare. Da, la noi nu știu dacă am văzut sincer, cel puțin aici în Constanța nu știu. Doar să fie astea private, dar nu cred. Avem și noi parcul ăla la campus. Da, asta era în curtea interioară a facultății, adică nu era un parc de pe lângă. Era curtea interioară, peste tot erau bănci pentru studenți și foarte multe pisici. Deci Turcia este țara pisicilor, adică pisicile acolo sunt mai ceva ca reginele, nu știu cum să zic. Deci era plină facultatea de pisici. Stăteau pe canapele. Aveam canapele în facultate. Aveam tonomate de mâncare, aveam magazin, se făceau sandvișuri calde, adică nu luai sandvișuri rece și gata, asta a fost masa mea pe ziua de azi. Nu, ți le făcea pe loc și erau calde. Gen un fel de cantină, dar nu era chiar cantină, că erau mai mult de-astea, ce se face mai repede. M-am plimbat foarte mult, am văzut, cred că cam tot Istanbulul. După aia am fost plecată și în Ankara, pentru că acolo stă mătușa mea și am fost să o vizitez și am stat și acolo o perioadă, pentru că aveam orele online și, fiind online puteam să mă conectez de oriunde. Mi-am petrecut revelionul în Denizli, este, nu știu, undeva o chestie cu și munte și mare. Nu știu dacă lumea a auzit de Pamukkale, dar posibil să au fi auzit. Tu știi? Da, am fost. E o zonă de pe acolo. Așa, acolo mi-am petrecut eu revelionul cu celelalte 2 colegi de la facultate, că ele au ales să meargă acolo. Și mi-am petrecut revelionul acolo, am zburat la ele, ne-am plimbat, am făcut drumeții pentru că am urcat pe munte. Nu știu ce am mai făcut. Și după aia știu că m-am întors la Istanbul și cred că cam atât, adică am făcut ceva, nu... și cu mătușa mea și ea m-a plimbat, am fost așa o săptămână de colo în colo și am mai văzut și alte locuri. Deci pot să zic că atât în Erasmus cât și în work and travel m-am plimbat. Dar acum nu știu cum e exact cu Erasmus și am prins perioada cu orele online și asta m-a ajutat mai mult. Că așa dacă erau orele fizic nu puteam să lipsesc atât de mult. Păi și ai avut full online sau ai avut și câteva ore? Nu, am avut și cred că 2 cursuri, dacă nu mă înșel, care erau fizice și erau amândouă ori luni, ori vineri, nu mai știu exact. Adică îmi permitea ca restul săptămânii să fiu plecată. Bombă. Da. Și la ei, spre deosebire de noi, la ei chiar se învață carte. Pentru că eu sunt pe specializarea engleză-turcă, adică pe limbi străine și o asociere pentru facultatea la care am fost era pe litere, că ei nu prea au secțiunea de limbă, la ei predomină literatura. Și știu că am avut de citit o carte și am zis, eu învățată cu sistemul nostru, citești un rezumat de pe net, mai cauți ceva, adică nu trebuie să citești cartea de la cap la coadă degeaba, pentru că am picat examenul și a trebuit să dau o restanță. Evident, în restanță l-am luat, dar zic așa ca fapt divers că la ei chiar trebuie să citești, adică nu e ca la noi și sunt romane, sunt novele, adică nu e o carte de 10 pagini. Și în restanța mers tot așa cu metoda românească cu rezumate de pe net sau nu, a trebuit să o citesc, să stau să analizez. Și e o chestie interesantă, având orele online, pe site-ul facultății existau cursurile înregistrate, adică tu dacă, de exemplu, ai lipsit la cursul respectiv, puteai să te uiți exact la ce a zis profesorul și să, practic, să-i auzi vorbele, pentru că
am observat că asta contează mai mult, adică degeaba citești o carte dacă nu știi ce părere are profesorul sau dacă nu zice niște chestii care, să zic că poate te ajută la examen sau la testul următor sau mai știu la altceva. Și chestia asta chiar mi s-a părut interesantă pentru că nu avem. Bă, uite, și eu am prins o parte de facultate din asta online, când eram încă la licență la Ovidius. Nu mai știu exact cum se numea, Big Blue Button sau ceva genul ăsta. Și la fel și acolo aveam cursuri înregistrate. Nu știu, eu n-am avut. Absolut știu deloc. că tu făceai parcă nu pe Zoom. Pe WebEx, noi făceam pe WebEx. Dar și pe WebEx parcă mergea înregistrat dacă mă înșel, sau nu vă lăsa să... Nu, pentru că la noi totul era gen pe guest, adică n-aveam ca și un cont sau chestii de genul ăsta. Și doar dacă era să înregistrezi tu din laptopul tău să faci un screen recording, dar așa nu. Cu toate că ar fi fost chiar ok. Acum nu știu că într-un fel încuraja studentul să nu mai intre la ore, știi că, vai dragă, eu am cursurile oricum înregistrate, ce trebuie să fiu prezent. Tot să le deschidă înainte de examen, cel mai probabil. Dar, e o chestie cu toate vino, adică e și interesantă, dar e și cu dezavantaj. Pentru că românii oricum sunt foarte inventivi la orice, mai ales în prostii. Clar. Da. Deci, per total, ți-a plăcut mai mult sistemul de învățământ din Turcia? Bă, și da și nu. Adică e mai bine că te învață și chiar trebuie să citești unele chestii, cu toate că nu se trebuiască niciodată în viața asta, dar măcar te pun pe drumul ăla, că trebuie să înveți când ai de greu și chestii de genul ăsta și chiar trebuie să faci ce zice profesorul, nu ca la noi, adică am văzut și alte știri, de exemplu, când își luau profesorii în batjocoră și tot felul de chestii de genul ăsta, adică, până la urmă, el e profesor ca să te învețe pe tine, știi? Și, nu să-l înveți tu pe el sau să îl jignești, pentru că nu ți-a făcut nimic, el vrea doar să te învețe de bine. Acum, nu știu ce să zic. Îmi place și cum e la ei, totul structurat, pentru că e totul în ordine, sunt și mai puține săptămâni, mi se pare că semestrul durează mai puțin decât la noi, dar ei nu au așa multe vacanțe cum avem noi, adică ei iau, cred că, o săptămână vacanță și aia e dintre semestre. Te-a sprijinit cu ceva facultatea când ai fost și cu Erasmus și cu Work and Travel-ul? Singura chestie cu care m-a sprijinit facultatea a fost adeverința de student, pentru că fără ea nu puteam să plec. În rest, absolut nimic. Pentru că totul depinde de tine și de dorința ta, adică dacă tu chiar vrei, se poate întâmpla. Și ai avut nevoie de vreo aprobare sau ceva de la facultate să pleci cu Erasmus? Absolut de nu. Super tare. Trebuia doar să dovedesc că sunt studentă și cam asta a fost tot. În rest erau pașii scriși pe site-ul facultății. Trebuia să mă duc la ei la sediu ca și cum să-mi depun dosarul, pentru că eu mi-alegeam cursurile, adică cam ce credeam eu că se poate echivala cu ceea ce făceam eu. Și se făcea un interviu în care, evident, vorbeam în engleză, mă întreba de ce am vrut în Erasmus, cu cine plec, dacă plec cu cineva, de ce mi-am dorit în țara respectivă, adică erau, cred că, 2-3 întrebări foarte ușoare la care putea oricine să răspundă și cam asta a fost tot. Și după interviu și îți alegeai mai multe facultăți și în cazul în care n-ai avut posibilitatea să intri la prima facultate, automat cădeai la următoarea și tot așa. Dacă nu cădeai la niciuna, îmi pare rău, respins. Da, dar nu cred că erau șanse să pici respins oricum. Da, îți dai seama. Bine, totul depinde și de facultatea din Turcia, pentru că tu în perioada aia porți ca și cum o conversație prin mail-uri cu coordonatorul Erasmusului din țara respectivă, de la facultatea respectivă și, depinde și de cine conduce facultatea. Am înțeles. Că tu ai zis de engleză, cum a fost cu turca și cu engleza și în Work and Travel și în Erasmus? Cum te-ai descurcat cu limba? Sincer, în Erasmus m-a ajutat foarte mult, pentru că am făcut foarte multă practică și am mai dobândit cât de cât mai multă experiență în a vorbi limba turcă și exact la fel și pentru Work and Travel cu engleza, dar engleza oricum
e mult mai ușoară, adică o fac de când eram foarte mică, cred că de la grădiniță, dacă nu mă înșel. Dar așa cu turca, eu oricum fiind relativ nativă, să zic, adică e o apropiere între limba tătară și limba turcă, plus că sunt și pasionată de filmele turcești, dar nu mai îmi plac acum. Astea noi nu, sunt prea de tot. Cele vechi au fost foarte frumoase. Și având-o și pe mătușa mea care este stabilită acolo, a fost relativ ușor și oricum turcii, chiar dacă nu știu o boabă de engleză, dar ei fac în așa fel încât să vă înțelegeți, indiferent că e prin semne, că nu... Și oricum își dau seama imediat că tu nu ești de-al lor. Dar te întreabă de unde și... Na, știu și de România, de Simona Halep, de Hagi care a jucat, dacă nu înșel, la Galatasaray, nu mai știu. Și da, asta e că m-a ajutat foarte mult practica în sine, adică e o minciună ceea ce facem noi la facultate, la școală, la toate astea. Provocarea adevărată e să fii în țara cu limba respectivă, exact. Pentru că altceva nu poți să vorbești decât în limba lor. Te descurci, nu te descurci, asta e greu la început, dar te obișnuiești. Și așa capeți experiență. Și până făcești tu ca aia de merg cu ani în Italia. How do you say in Romanian? Nu. Ai avut oportunități sau ceva să participi la evenimente sau activități tradiționale, să zic așa, țărilor? Cred că în Turcia nu. Absolut deloc. Dar în America, da, am participat la 4th of July, care este ziua independenței. Ziua națională sau? Cred că națională, nu știu, sigur. Așa, evident eram la muncă, dar am sărbătorit-o ca între colegi, adică managerii și cei care dețineau parcul au făcut un mini party după ce am terminat noi munca. Ce puteam să mâncăm în afară de pizza, pentru că era efectiv vis-a-vis de noi. Și am avut un show de artificii spectaculos, aș putea spune, atât pentru noi cât și pentru clienții pe care i-am avut, cu muzică, cu costumații, adică în zile de-astea specifice, să zici, de sărbători, fiecare se îmbrăca cum voia sau măcar să aibă o pată din, nu știu, cum a fost de exemplu de 4th of July, puteam să le îmbrăcăm în alb, roșu sau albastru. Sau, da, fiecare... Cu ceva. Da. Dacă nu, veneai în uniforma impusă de parc. Care au fost cele mai importante lecții de viață pe care le-ai învățat în Erasmus și Work and Travel? Asta e o întrebare la care nu știu cum să răspund, sincer. Nu știu, eu mă gândesc sincer foarte mult la gestionarea banilor, adică atunci când ajungi acolo... Clar, da. Trebuie să te gândești, bă, am $1000. Cât mai am? 28 de zile. Fac. Da, chiar e. Asta cred că ar fi pe primul loc, sincer, cu gestionarea banilor. Nu știu, că au fost două chestii diferite, adică, uite, în Work and Travel am fost plecată cu niște prieteni, iar în Erasmus am fost singură și pot să zic că a fost o chestie interesantă în ambele. Și că am fost cu gașca și că am fost singură. Dar, sincer, nu știu, pe lângă chestia asta cu banii și să mă distrez, pentru că o viață am, clar. Adică să nu zic pas și după aia să regret. Și nu știu care ar fi altă chestie, dar oricum sunt foarte multe. În primul rând, chestia de care mi-am dat eu seama cel mai mult e că trebuie să socializez mai mult. Pentru că așa îmi fac prieteni decât să stau închisă în mine și să treacă, nu știu, un timp și după aia să îmi petinesc. Toate se fac la timpul lor. O întrebare mai la... Nu știu dacă să-i chiar la sentiment. Dar cum te-ai simțit știind că ești, nu știu dacă neapărat singura, în Erasmus probabil singura româncă de acolo. Singura din România. În Turcia nu pot să zic că m-am simțit în alt fel, pentru că, eu știam limba.
Și plus că România e destul de aproape de Turcia, adică sunt foarte mulți români care pleacă în vacanțe în Turcia, pentru că lira turcească este foarte scăzută, adică e undeva la 20 de bani. Și în America chiar n-am fost singura, adică pe lângă noi 3 care am plecat împreună, am mai cunoscut încă 2 români. Evident, am făcut gașca și mai mare și am descoperit că avem foarte multe chestii în comun cu albanezii, pentru că, fiind țări balcanice amândouă, am descoperit foarte multe chestii comune, să zic așa, dar așa, în mod special, că, vai dragă, noi suntem români nou, pentru că americanii nici nu cred că știu de România, sincer, dar au fost foarte mulți clienți care știau și chiar au zis, România, că au fost exact Dracula și cu Transilvania, cum ziceau ei. Și unii chiar cunoșteau, alții nu, sau ne confundau cu Rusia pentru că ei ziceau că avem accent de ruși. Dar eram, nu, noi suntem români. Băi, am pățit și eu chestia asta odată, nu mai știu unde eram la munte undeva și vezi de ceva străin, nu știu exact de unde erau și ne-au cerut indicații pe acolo. Și am vorbit eu cu engleza mea de 14 ani, cum am desfăcut și eu îți dai seama. Și se uită la mine, are you from Russia? Nu Russia, niciodată. Exact. Dar culmea e că aceeași întrebare o primești și de la turci. Și nu, că noi suntem din România, dar suntem musulmani. Și cum în România, să zic așa, nu existau musulmani, ne întrebau de unde, că, și noi ziceam că suntem tătari. Și pentru ei tătarii, pentru că noi provenim din Crimea, cum se zice, dar Crimea veche, dinainte să aparțină Rusiei, ei ne asociau cu ruși și ne luau și vorbeam în rusă și noi suntem tătari, dar noi nu știm rusă. Adică am fost cumva imigranți. Cred că ambele s-a acceptat. Și cu emigrant e la care pleacă, imigrant e la care vine. Da, în orice caz. Și mereu când ziceam că suntem tătari și așa, ne luau în rusă și eram, nu. Noi nu vorbim. Într-adevăr, Crimea aparține Rusiei în ziua de azi, dar pe vremea de pe care au plecat cine o fi fost, nu se vorbea limba rusă acolo. Ultima întrebare și te-am lăsat cu podcastul ăsta. Cum te-ai simțit la întoarcerea în țară? Și din Erasmus și din Work and Travel? A fost ciudat. Cel puțin din Work and Travel, pentru că fost orar mi-a dat bătăi de cap și la propriu și la figurat, adică chiar aveam niște migrene destul de mari. Și mi-a fost greu să mă acomodez cu clima, adică aveam o tentă de răceală, dar n-aveam de unde să răcesc, nu că am stat eu... Ce? Sau unde? Nu, din America. Pentru că a fost schimbarea asta bruscă a climei, știi? Nu știu exact ce clima au ei, dar oricum nu e aceeași ca a noastră. Și aveam ca și cum nasul fundat, mă ustura gâtul, dar pui mei, doar ce venisem, nu era ca și cum așa. Și cred că cam asta a fost din America și plus că abia așteptam să văd prietenii, familia, normal. Toată lumea stărea pe mine că bine că te-ai întors, că nu știu ce. Și din Turcia nu pot să zic că a fost ceva wow, pentru că eram destul de aproape, adică și a fost și acolo, să zic, o diferență de oră, dar era o oră, adică 9. Față de 7 ore e egal cu 0. Au trecut foarte repede, oricum. A fost greu la început, pentru că doar ce începuse și nu eram lângă cei apropiați, dar încet s-a dus timpul și nici nu-mi dădeam seama cum au trecut 4 luni, pentru că am stat 4 luni atât în America cât și în Turcia. Ăsta a fost și primul episod de podcast. Vă mulțumesc mult de tot că a stat până la final. Vă mulțumesc încă o dată lui Izel că a acceptat să vină la primul episod și ne auzim la următorul. Baftă!